Cioare, te spargi de râs, te joci cu prietenii să zic, mă, cât de mai vor mai vrei. Tu să zici, mă duc să mor, că vreau să-mi iau bonusul. No way că avem un item nou inventar, deci avem upgrade list, logica n-a picat, nu vrea să pice și mie piciorul să scap și de el. Deci avem upgrade list, vedem ce face imediat, dar trebuie să luăm picior de iepurică și trebuie să luăm... A avut noroc, ăsta este meci cu noroc, din cauza că sunt zombie. Ok, upgrade list, am pus-o. What? Oh my god, cred că fiecare moarte egal un bonus din astea. Ok, trebuie să le explorăm, să vedem ce fac. Vedem cât de OP pot să devin după ce devin un zombie real și mor non-stop ca disperatul. Primul bebe, unde ești, bebeu? Bebeu. Am testat casa de Necromancer, care este 600 de gemuri. Dacă ne uiți episodul, este oficial pe canal. Și problema este următoarea. Da, deci clasa aceea de Necromancer de 600 de gemuri nu vi-a cumpărați. Dacă v-ați cumpărat-o, o să plângeți după gemuri 100 de ani, jur! Mai bine vă cumpărați, mi s-a stins campfire-ul. Băi, lupilor, dați piele! Piele, piele! Asta este schema cea mai bună să bați fără iteme, fără clasă, știți și voi, pentru că dacă aveam cyborg-ul, scoteam cannon-ul și se auzea pum! Pum! Dezastru în România! Am venit acasă, cine mă așteaptă? Mamă, se duce focul. Trebuie să mor! Dar momentan nu are și să mă omoare în primele zile, jaloi. Poate să omoare doar un lup să mă muște de cap și să plâng 100 de ani. În termenul de față îmi trebuie 20 de lemn, îmi trebuie o căbănuță. Și că ce n-avem căbănuțe. Căul. Bun. Mâncăm, să avem burta full, că nu vrem să murim de la mâncare. Și acum vreau o suriță. Te rog, suriță, dacă nu pică suriță, dacă pică suriță, ești cel mai drăguțesc. Aha. Bra, pistole bun, de fapt. Pentru că l-avem pe bebe aici care ne așteaptă. Bebeu, trebuie să văd cum o să facem noapte. O să luăm și că un cold, să facem focul ăla repede. Sale lăpilor, bam! Mitralierele cocoșilor! Da, asta e schema ilegală. Să nu uciți la nimeni, vă rog. Stai! Easy. Dar nu vreau să dai și mie o piele de lupică. Please. Au, m-a ciupit. Au. Easy. Piele, te rog, dacă nu dai piele, șterg jocul. Îl șterg. Ok, cred că ștergem jocul pe viață. No way, bro.